Haideți să discutăm despre minim 3 provocări de ce oamenii se tem să înceapă să activeze în social media. Primul gând care l-am auzit cel mai des este că eu nu știu. Că cunoștințele pe care ei le dețin în industrie sunt limitate. De aici rezultă a doua problemă, neîncrederea. Din cauza că eu nu cunosc, eu mă simt neîncrezut în ceea ce trebuie să prestez. Și al treilea element este partea de ce o să zic alții. Deci, toate motivele, aceste trei și altele pe care le-am întâlnit în comunicarea cu liberii profesioniști, la start există doar un singur, simplu motiv. Este cunoștința. Ca să poți să scapi de majoritatea fricilor și să te lansezi, să-ți faci primii bani, indiferent 50, 100 sau 1000 de euro, trebuie să ai cunoștințe și abilitatea de a